Hai. Vezi încet cu mâna. Așa. Dă-i. Păi da, vrei dintr-o bucată, tati? Gata, a intrat. Următoarea. O fixezi, o ții bine și dă-i. De așa facem toate trebuie. În familie. Mami curăță ramele, tu le bați capsele, eu le pun capsele și tot așa. Hai că am uitat și de colectoare și de... Ai sucit-o, da? Da. Vezi cu mâna, cum o ții aproape acolo. Că imediat îți intră meseria prin mâini. Ușor, tati. Nu te grăbi. Încet și bine. Ia ciocănelul la mic acum, să vedem. Ți-ai mai reglat ținta? Hai. Aha, parcă e mai bine, nu? Ia să verificăm.